Femeile trebuie să fie în politică și trebuie să participe la formularea politicilor publice, pentru că ele reprezintă jumătate din societate. Lipsa femeilor din politică și de la nivelul deciziilor în domeniul politicilor publice se reflectă în societate prin lipsa multor politici, în special în zonele sociale, zone care sunt mai aproape de preocupările femeilor. Deci femeile în politică aduc echilibrul de care avem nevoie. Participarea activă a femeilor în politică, în legislatură, în executiv este absolut esențială pentru construirea unei democrații și pentru sustenabilitatea acesteia. Trebuie să fim acolo, fiindcă existăm. E nevoie de femei în politica românească, în primul rând pentru că ele sunt și au fost totdeauna subreprezentate. Și până la urmă asta e o pierdere pentru societate. Nu pot contribui cu energie, cu cunoștințe și cu puterea lor de lucru, inclusiv în viața politică. E important ca femeile să fie prezente în viața politică, în primul rând pentru că sunt la fel de bine pregătite precum bărbații și în al doilea rând aș zice pentru că aduc cu ele un alt mod de a face politică, o altă atitudine, aș zice mai înțeleaptă, mai așezată, mai către dialog și construcție. Prezența femeilor în politică este, de fapt, un act de justiție socială. Femeile reprezintă jumătate din populația țării, a oricărei țări și, prin asta, jumătate din agenda publică este dată de către femei. Eu cred că femeile au un cuvânt foarte puternic de spus în România. Cred că femeile duc greul familiilor și societății. De aceea, cred că femeile trebuie să aibă un cuvânt mai greu de spus. Susțin participarea femeilor în politică, vă chem să veniți alături de mine, pentru că România va fi mai bine guvernată atunci când mai multe femei fac parte din guvern și din consiliile locale și județene. Este esențial să avem femei reprezentate în politică pentru că în România sunt 55% din populația țării și sub 5% din primari. Și da, sunt convinsă că asta este parte din problema pe care am avut-o de-a lungul timpului în felul în care am mirosit, parte din oportunități și resurse și sunt absolut convinsă că mai multe femei în politică și mai multe femei alese la nivel local și la nivel central sunt parte din soluție. Pentru 2024, mi se pare esențial ca partidul pe care îl reprezint, USR Plus, jumătate din listă să fie reprezentat de femei. Mi se pare esențial ca noi să votăm femeile, să le încurajăm să candideze și chiar cred că bogăția care va rezulta e mai importantă decât orice.